Wouldn't you like to go to heaven? Nu ai vrea să mergi în ceruri? If he says yes, Dacă el spune da, we ask him another question. punem o altă întrebare. Would you like to pray this prayer? Ai dori să rostești această rugăciune? If he says yes, Dacă el spune da, we pray with him. ne rugăm cu el. And then after we pray with him, we ask him, did God save you? După care, dacă ne-am rugat cu el, îi întrebăm, te-a mântuit Dumnezeu? If he says that he doesn't know, Dacă el spune că nu știe, we tell him, of course God saved you. îi spunem, bineînțeles că Dumnezeu te-a mântuit. You prayed the prayer. Ai rostit această rugăciune. You asked him to come into your heart. I-ai cerut să vină în inima ta. If he didn't save you, he's a liar. Dacă nu te-a mântuit, înseamnă că el e mincinos. Because he said, behold, I stand at the door and knock. Pentru că el, iată, spune, eu stau la ușă și bat. And if anyone opens that door, Dacă deschide cineva această ușă, I'll come into eu him. voi intra la el. Well, now let's look at all of this for a minute. Acum, haideți să ne uităm la toate aceste lucruri pentru câteva momente. First of all, the question, do you know you're a sinner? În primul rând, prima întrebare. Tu știi că ești păcătos? If a man says yes, it means absolutely nothing. Dacă un om spune da, asta nu înseamnă nimic. Go ask the devil if he knows he's a sinner. Duceți-vă și întrebați diavolul dacă știe că e păcătos. He'll say, why, yes, I am. Și el spune, da, bineînțeles că sunt. And a mighty fine sinner at that. Și, de fapt, un mare păcătos. You see, we live in a culture that drinks down sin like water. Avem de-a face cu o societate care absorbe păcatul ca apa. We make fun of sin. Facem mișto de păcat. We laugh about sin. Râdem de păcat. When you as a Christian ask a pagan if he knows he's a sinner, it means nothing if he says yes. Când tu, fiind creștin, întrebi un păgân dacă el știe că este păcătos și el spune da, nu înseamnă nimic. It is your job as a preacher of the gospel to take him through the scripture and show him what that means. Trebuie tu, ca un vestitor al Evangheliei, de fapt, să-i pas cu pas prin Evanghelie și să-i arăți ce înseamnă lucrul acesta. Because the question is not, do you recognize you're a sinner? Pentru că întrebarea nu este, de fapt, recunoști că ești păcătos. The question is this. Întrebarea este aceasta. As you have been listening to the gospel, Acum că ai ascultat Evanghelia, has God worked in your heart in such a way a lucrat Dumnezeu în inima ta într-un asemenea mod that the sin you once loved you now hate, încât păcatul pe care l-ai iubit odată, acum îl urăști. and the sin that you once followed after you now want to be free from it. Și păcatul care te-a lovit odată, vrei acum să fie liberat de el. It's not a question of whether someone recognizes they're a sinner. Nu se pune problema dacă cineva recunoaște că este păcătos sau nu. It has God done a work in their heart. Este Dumnezeu care a realizat o lucrare în inima lor. Did you realize that in the scripture salvation is one of, if not the greatest demonstration of God's power? Ați observat în Scriptură că una dintre cele mai mărețe, dacă nu cea mai măreață manifestare a lucrării lui Dumnezeu este mântuirea. The universe was created ex nihilo. Universul a fost creat din nimic. Out of nothing. Din nimic. But when God saves a man, dar când Dumnezeu mântuiește un om, He takes something corrupt, ia ceva corupt and vile, și strigat and depraved, și decăzut, and turns it into something holy. Și îl transformă în ceva sfânt. The conversion of a man is compared to the resurrection of Jesus Christ from the dead. Convertirea în viața unui om este comparată cu învierea lui Iisus Hristos dintre cei morți. That the power of God is manifested. Puterea lui Dumnezeu se manifestă. And lives are changed. Și viețile sunt schimbate. And that is not in our evangelism today. Și asta nu găsim în modul nostru de evangelizare astăzi. Do you know what one Romanian brother told me several years ago? Și ce mi-a spus acum câțiva ani un frate din România? He said, all your American evangelists who come over here. Toți voi evangeliștii ăștia americani care veniți aici în România. I said, they're not mine. Și am zis, ăștia nu sunt ai mei. But he said, all those American evangelists who come over here. Dar el a spus, toți acei evangeliști americani care vin aici. And they talk about thousands and thousands of Romanians who have been saved. Și vorbesc despre mii și zeci de mii de români care au fost mântuiți. He said, if what those Americans say is true, dacă tot ce spun acei americani este adevărat, then every Romanian in my country has been saved 4 times. Atunci fiecare român din țara mea a fost mântuit de 4 ori. You know that's true. Știți că asta
este adevărat. Isn't it? Nu-i așa? My dear friend Ernesto Zacarias Prietenul meu drag, Ernesto Zacarias, in Peru, din Teil, one of the most wonderful pastors in unul the dintre world. cei mai minunați păstori din lume. He came to me one day in my office there in Lima, Peru. A venit odată în biroul meu din Lima, Peru, And he said, I'm never having an evangelistic crusade again in my church. nu o să organizez niciodată o cruciadă evanghelistică în biserica mea. Now this man loves souls and knocks on doors every day. Omul acesta iubește sufletele și bate la uși în fiecare zi. So I said, why aren't you going to have an evangelistic crusade? Și l-am întrebat, bine, dar de ce nu mai vrei o cruciadă evanghelistică? He said, because we just had one and 100 people were saved. Pentru că tocmai am avut una și 100 au fost mântuiți. I said, that's great. Și am zis, wow, super! He said, not one of them came to church on Sunday. Și am zis, bine, dar niciunul dintre ăștia 100 nu a apărut la biserică duminică. You know that's true. Știți că asta este adevărat. How much commotion and activity. Cât de multă activitate. But after all the dust settles, Dar după ce se așează praful, very little's been changed. foarte puține lucruri s-au schimbat. Think about it. Gândiți-vă puțin. What is the gospel? Ce este Evanghelia? Now, if we ask a man, do you know you're a sinner? Acum, dacă întrebăm un om, știi că ești păcătos? And he says yes. Și el spune da. We quickly take him to the next question. Imediat îl ducem la următoarea întrebare. Because that's what the tract says to do. Pentru că așa ți se spune în tratatul pe care îl ai. And we say, would you like to go to heaven? Și îl întrebăm, ai vrea să mergi în cer? Have you ever had anyone say, well, no, I'd rather go to hell? A spus cineva vreodată, nu, mai degrabă aș merge în ea? Let me share with you something. Dați-mi voie să vă spun ceva. Everybody wants to go to heaven. Toată lumea vrea să meargă în cer. They just don't want God to be there when they get there. Dar ei când ajung acolo nu vor ca Dumnezeu să fie acolo. Let me give you an example. Să vă dau un exemplu. Several years ago there was a film made called What Dreams May Come. Acum câțiva ani a fost realizat un film, What Dreams May Come. Ce ar putea să devină visele. It was about an agnostic doctor who dies and goes to heaven. Vorbește despre un doctor agnostic care moare și merge în ceruri. Because everyone in Hollywood goes to heaven. Pentru că toți cei de la Hollywood merg în ceruri. Except Christians. Cu excepția creștinilor. So he goes to heaven. Și merge în ceruri. And he meets an angel. Se întâlnește cu un înger. And he says to the angel, there's heaven. Și spune îngerului, cerul există. Angel goes, yeah. Îngerul, da. And he goes, well, is there a God? Și atunci întreabă, există și Dumnezeu? And the angel said, yeah. Îngerul spune, da. Well, where is he? Unde este? He's up there. E sus. Now, I want you to think about that. Vreau să vă gândiți. God no longer has place in our world. Dumnezeu nu mai are loc în lumea noastră. To suggest that man is not the center of the universe would make everyone mad. Să sugerezi faptul că omul este păcătosul universului are elevat pe toată lumea. Even though everyone says there's a God, we realize he's way away and cannot speak to us. Chiar dacă toți sunt de acord că există un Dumnezeu, toți spun nu, e prea departe și nu ne vorbește. He's in heaven. E în cerul. But then we get to heaven, dar apoi ajungem în ceruri and we've moved him one step further up. Și l-am mutat un etaj mai sus. My dear friend, prietenul meu drag, all men want heaven. Toți oamenii își doresc cerul. But that's not the question. Dar nu așa se pune întrebarea. Back in the jungle, în junglă, when they're burning off a rice field, a field full of rice, they burn it. Când ard un câmp plin de orez, when that field catches on fire, când ia câmpul acela foc, snakes run out everywhere. Șerpi fug peste tot. But they're still snakes. Dar sunt încă șerpi. Salvation does not mean that you just want to save yourself. Mântuirea nu înseamnă pur și simplu că vrei să te scapi and remain the way you are. Și să rămâi așa cum ești. Because the question is not, do you want to go to heaven? Pentru că întrebarea nu este vrei să mergi în cerul. The question is this. Întrebarea este aceasta. The God that you have ignored and even hated. Dumnezeul pe care până acum l-ai ignorat și chiar l-ai urât. Has he done such a work in your heart? A făcut cumva o asemenea lucrare în inima ta.
that you now desire Him. Încât acum îl dorești. You want Him. Îl vrei pe El. You want Him even more than the forgiveness of your sins. Îl vrei mai mult decât iertarea păcatelor tale. You want Him even more than self-preservation. Îl vrei mai mult decât starea ta de păstrare. So the question is not, do you want to go to heaven? Așa că întrebarea nu este, vrei să mergi în cerul? The question is, do you want God? Întrebarea este, îl vrei pe Dumnezeu?